Salut și bine la regăsit la un episod din Minecraft. Pe lumea cealaltă ni s-a băguit și a trebuit să o ștergem și am creat una nouă. Eu am creat-o. Și numele mea. Nu contează. Și acum o să filmez. Hei, nu da, mă, că nu mai am viață. Hai să facem lemn pentru casă. Stai să-mi fac și eu intru. Da, am făcut eu deja. Stai, că eu încă n-am început. Eu deja încep să lucrez. Lucrează, că după ne fac și eu. Dar așteaptă-mă să nu faci crafting table fără mine. Facem o casă cum ai făcut aseară pe calculator, gen. Ok, și bine v-am regăsit la un nou video. Minecraft Edition, da, la anul, acum la anul de pe Aptoid, gratis. Și hai să începem, vedem ce reușim să facem. O lume survival cu un verișor de meu. The Syndicate, so poți numele pe Minecraft, dar normal îl cheamă Andrei și pe YouTube îl cheamă Andrei Vlog. Video, first person, this room. Gata. Unde ești? Hai după nume. Hai la spawn, nu? Nu e la spawn. Hai aici la spawn. Eu deja am făcut 9 bucăți. De lemn. Da, hai, unde ești? Aici, în spatele tău. Bine, tu sparge tu. Stai, sparg eu ăsta. Dă-te că sparg. Oh, nu. Unde mai este? Aici. De cât filmezi? De 50 și ceva de secunde. 1 minut 50. Acum am și 1 minut și câteva secunde. La mine a început mai repede că... Da, că nu știa să-ți faci tu intro și pe aia n-am făcut eu. Păi facem deodată outro, nu? Îl faci tu și după aia închidem de lucru, nu? Eu acum încep să fac asta. Unde ești? Am aproape un stack. Am 6 bucăți. Ai pus tu crafting table? Ah, nu, am zis că l-ai Dar vezi că îl pun acum jos. Stai că mă... Ok, stai că îmi fac și eu. Iau topor. Ui, mă, am 24 de bucăți. Ok, îți fac 2 chesturi. Nu știu. Eu iau ăsta și facem mult lemn prelucrat. Am un large chest. Și știi ce facem? Facem în copac casa. Dacă suntem în mijlocul pustietății cu copaci. Am un sapling și Ia copaci din ăstea groși de care iau și eu, uite, te da, vezi? îmi dă și mie un topor. Da, fă-ți, n-ai? Stai că pun în jos crafting table-ul care l-ai pus numai că eu l-am luat. Eu l-am luat. Deși eu am un sticuri și îmi fac un topor. Gata, am topor. Stai că-l iau și eu din el până unde ajungem, nu? Că să ăștia sunt alți. Eu iau ăsta, iau crafting table-ul de aici și dă-mi alea 2 chesturi, că eu mă urc în copac. Da? Fac și leather. Vezi, un large chest. Numai un large chest. Numai unul mare. Unul dublu e acolo. Stai să caut copacul perfect. Caută. Cu ce faci? Cu scări sau cu trepte? Scări. Scări. Care urcă sus, direct. Da. Ah, ok. Tu ia lemn Da, asta fac. și la sfârșit mi-l dai, ok? Îmi trebuie multe stick-uri. Am eu 2 stick-uri. Îmi craftez și eu mai multe. Îți dau 2 stick-uri, că am eu. Hai să îți dau stick-urile mele. Că am 2. Am 52 de stick-uri. Pac, nu lemn. Mi-ai luat lemn. Dă-te. Mi-ai luat lemn. Stai că-ți dau stick-urile. Nu, că nu vreau să mi le arunce. Nu, păi eu până atunci eu încep. Nu, lasă că... Nu știu unde să ți le pun. Pune ce să ți le pun acolo într-un chest și le iei tu dintr-un chest. Hei, nu da. Da, am dat din greșeală. Nice. Gata, vezi că ți-am aruncat bețele pe jos. Le-ai luat? 2 bețe și alea te-aș da cu ceva. Unde e rapta? Ok.
27 de FPS-uri, nu 26. 46. Când mă spawnez mereu am puține FPS-uri când mă spawnez. Deci când am 50 FPS-uri. Mă, mai zi minte lumea care mi-a explodat o seară. De n-am filmat. Păcat. Cum ne apropiam de zonă, pam, instant. Lag, 0 FPS-uri când am explodat. Mai ții minte? Aseară. Frate, dar e foarte greu. Ce e greu? Stai așa să mă duc la un alt copac să iau lemne ca să pot să mă urc pe lemnele alea. Ce șmecher e copacul așa. Care? Copac. Oare? Ăla în care facem casa? Pentru mine, da, Hai, arată fac șmecher. de bucăți. De lemn prelucrat? Nu. Bușteni. Am peste un stack. De bușteni? Nu. Ui, am 2 stack-uri și 8 bucăți de lemn prelucrat. O, îmi dai că fix aia îmi trebuie. Fix aia nu am. Hai aici. Pune un chest, ți le pun un chest. Pune aici jos un chest, dacă te rog. Pune un chest aici jos. Frate, eu cum pot să stau? Apasă buton. Pune sneak ăla. Să stai așa. Să ții pe lemnul. Da, aruncă-mi. Ăsta e tot lemnul? Dar stai mă, că mai am încă un stack. 2 stack-uri și încă 8 bucăți. Hai bă, nu vreau să de astea o bucăți. Pune un chest. Și ți le pun în chest. Pui la chestul. Imediat. Eu mă urc. Țăr cum a ieșit. Dar încă n-ai făcut. Dă-i ăla. Always dă-i ăla. Că tu ai creat. Da, ca să putem face și după aia o oprim. Lol, cum te-ai urcat acolo jos? Am apăsat, m-am pus pe bine cum a venit. Și turi, continue, lui de. Gata. Vezi, uite, am apăsat butonul din mijloc. Pe datul always dă-i, da. Nu, dă-te. Să stai că ți arunc o bucăți. Dar nu trebuie. Dar nu mai îmi trebuie, că am foarte multe. Mersi, jos. Cobor fain. Ce faci, bă? Hai că vin și eu. Când e gata podeaua, să-mi zici când e gata podeaua. Nu zici când e gata podeaua. Ce să mai fac? Să mai tac copaci? Oare pot să luăm vainul? Of, ne trebuie și ars. Care să fac din fier ca să luăm vainul. Să nu spargi vainul. Asta, da? Lianele. Ai făcut podeaua deja? Începi să o faci? De stai cu shift-ul ca să nu cazi. Dă-te. Te ajut? Da, dă-te că mă încurci, nu. Tu du-te mai fă lemn. Să mai fac lemn? Sau tu du-te caută oi. Oi? Am fost să caut oi. Am un sapling de copac mare și 4 de oak. Vezi că cad bucăți de lemn din cer. Eu după eu departe de tine. Bucăți de lemn din cer. Da, că eu tai bucăți aici. Eu nu sunt acolo. Dacă
Nu găsesc oi, nu găsesc. În junglă. O oaie maro. Aia dă lună, atunci e bună. Am prins-o la colț și îi dau cu pumni până când moare. Gata, am o bucată de lână. Gata, am făcut podeaua. Podeaua, toată? Nu chiar, acum trebuie să o facem, să o extind. Da. Câtă lână? O bucată de lână. Numai o oaie am găsit. Lână maro. Vezi ce am eu în mână acum? E lână maro. Da. Opa, am pus-o. Sorry. Ce cum? Știi că trebuie să spargem toate frunzele. Toate frunzele și mie ce-mi pasă de frunze. Tu acum doar trebuie să omori oi. Da, asta fac. 6 ori trebuie. Da, chiar. O, iarbă. Mai îmi trebuie 5 ori, bă. Mai îmi trebuie. Eu nu găsesc. Îmi dau TP dacă... Și ia-ți 2 beduri și pune-le în chest. Da, arată decent. Deci un pic numele tău, că vreau să-mi dau TP la tine. The Syndicate. Da, S-Y, nu, D-I-C-A-T-E. D-I-N-C-A-T-E. Ok. Și ce-mi faci? Mă rog să-mi dau TP. La tine de nu pot. Verbal command syntax. 11 minute am filmat. Încheiem aici episodul și lucrăm noi off camera la casă. Sau mai facem un episod după. Da, mai facem, dar mai lucrăm și off camera. Cam atât pentru episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!